Astăzi, 13 iunie, s-a întâmplat ceva care cred că este mult mai important decât pare la prima impresie. Fable 5 și Mythos 5 au fost închise. Și poate dacă nu ești foarte conectat în zona asta de AI, prima reacție ar putea fi ok, și ce dacă? Bă, da, stai puțin. Pentru că aici nu vorbim doar despre încă două modele de inteligență artificială. Vorbim de ceva mult mai mare. Te rog eu, stai puțin până la final ca să vezi puțin cât de important este. Da? Vorbim despre momentul în care un guvern se oprește așa în loc puțin, da, și spune: unealta asta e prea puternică. Ceea ce au făcut ăștia de la Anthropic, Fable 5 și Mythos 5, Dumnezeu știe cum se pronunță, e prea puternică. Da? Aceste unelte sunt prea puternice, aceste modele sunt prea puternice, trebuie să le oprim accesul oamenilor, oamenii nu trebuie să aibă acces la ele. Și dacă stau așa să mă gândesc, aici începe discuția foarte interesantă. Da? Cum spuneam, astea două modele de inteligență artificială sunt din spatele companiei Anthropic de la Claude. Probabil auzi de Claude. Claude e un fel de ChatGPT, numai că e altă companie, un fel de Gemini, un fel de Grok, un fel de... ce vrei să-ți mai zic? Da? Ai auzit sigur câteva dintre astea. Un fel de Queen de la chinezi, un fel de Kimi tot de la chinezi. Da? Ei bine, pe 9 iunie au lansat Fable 5 ăsta, Fable 5. Da? Fable 5, hai să nu ne englezim. Și practic, așa cum s-au lăudat că e modelul cel mai avansat și că l-au pus la dispoziție publicului larg, într-adevăr chiar s-a dovedit a fi foarte avansat. Mythos 5, pe de altă parte, era varianta asta, cum să zic, îi zic așa pe reasoning, adică pe raționalizare, pe asta mai sensibilă și care se ocupa mai ales pe zona asta de securitate, pe cyber security. Și bine, accesul era mult mai controlat la ea, mult mai controlat decât la Fable 5, dar le-a luat la pachet și guvernul SUA s-a trezit și a spus pe scurt: nu mai dăm acces cetățenilor străini. M-am interesat și eu puțin și așa am înțeles că ei au spus nu mai dăm cetățenilor străini. Doar că, știi cum e, problema este că în practică o astfel de limită este greu de aplicat, curat. Adică dacă mie mi-a venit direct în cap, ok, și ce dacă pun un VPN și mă conectez ca și cum aș fi din Statele Unite. Doar că cei de la Anthropic s-au gândit la același lucru la care m-am gândit și eu, că nu trebuie să ai foarte mare carte ca să te gândești la lucrul ăsta. Și uite, așa s-a gândit ca să închidă pentru toată lumea. Așa, dar nu mai e pentru nimeni. Poate nici măcar n-ai apucat să le testezi. Sincer, nici eu n-am apucat să le testez. Dar în momentul în care am observat că le-au scos după atât de puțin timp, adică de pe 9 pe 13, câte zile? 4 zile. Da? Și aici, practic, e întrebarea care mie îmi vine în cap și care merită să o pun, mi-a venit să o pun repede aici, da? Și să te gândești și tu, poate îți vin și ție alte întrebări. Măi, când tehnologia devine atât de puternică încât nu mai poate fi tratată ca un produs normal, când se întâmplă? Când e momentul ăla? Pentru că până acum am vorbit despre inteligența artificială ca despre un abonament. Ai plătit un abonament, dar nu neapărat trebuie să-l plătești, poți și gratuit, doar că ești mai limitat la răspunsuri, la cât poți să-l folosești. Intri, întrebi, îți faci treaba, primești ce ai întrebat și așa mai departe. Doar că e interesant, Fable și Mythos au atins o zonă oarecum sensibilă. Am stat și am cercetat puțin și sunt use cases, așa se numesc, sunt anumiți oameni care, dintr-un singur prompt, și că au făcut sisteme SaaS sau nu știu ce aplicație numai dintr-un singur prompt, adică îți dai seama cam cât de puternice sunt. În momentul în care am cercetat puțin pentru a face video ăla, am zis, dar chiar atât de puternice? Adică nu mai era un asistent pur și simplu. Era ca și cum mai avea o armată de oameni care lucrează în același timp. Adică găsisem un use case că au făcut o platformă care în mod normal ar fi trebuit să dureze câteva luni de zile și că a fost făcută într-o zi. Da? Și când puterea de computetizare este atât de mare, este foarte ușor să găsești vulnerabilități în alte sisteme.
Da? Nu știu. La stat, să apucă ăștia și sparg site-ul la ANAF. La e-factura. Ce vrei tu? Poate să aibă capacitatea ele practic așa se promova, că practic îl lași peste noapte și el își face treaba cu absolut tot. Ăsta a fost marketingul. Așa a ajuns la urechile mele atunci când a fost lansat. Că poate lucra autonom foarte mult timp. Că poate ajuta foarte mult în cercetare, în cyber security, în zona asta de securitate, cibernetică. Bă, da, vezi tu, adevărul, da, este că exact toate aceste capacități, aceste lucruri pot fi folosite și invers. E adevărat. Da, na, aici e și frumusețea, dar și groaza tehnologiei. Dar nici nu neapărat poți să o controlezi. Adică e ca și vorba aia, știi, un cuțit, poți să tai o roșie sau poți să și omori pe cineva. Așa și aici. Această unealtă, aceste două unelte care au fost scoase din uz, pentru public, evident, nu înseamnă că ele nu mai sunt folosite. Hai să fim serioși. Mai că, dar o să ajung acolo. Ai puțină răbdare. Da? Deci aceeași unealtă care poate ajuta un specialist ca să apere un sistem, poate ajuta în același timp un om rău intenționat să atace același sistem. E un fel de sistem așa dual use. Un fel de dualitate. De a folosi ceva în dualitate. Știi? Când spui unui om ăsta e dual. Adică acum ți se pare că e ok și acum deodată e împotriva ta. Zici că are tulburări de personalitate. Da? În engleză cam așa se perpetuează termenul ăsta de dual use. Adică îl poți folosi, cum ți-a dat exemplu și cu cuțitul. Adică o tehnologie, în cazul nostru, care poate să și vindece, dar și să rănească în același timp. Poate să protejeze ceva, dar în același timp poate să și spargă ceva. Poate construi ceva, dar în același timp poate să și destabilizeze. Și acum vreau să spun partea care de fapt pe mine m-a pus foarte mult pe gânduri. De fapt de aici începe toată povestea, dacă ai stat până la minutul 7, acum urmează de fapt să spun ce voiam să spun, dar ți-am creat tot preambulul ăsta, toată introducerea asta. Și sper că stai bine cu răbdarea. Pentru că e o virtute foarte importantă în zilele noastre, da? Dacă Guvernul Statelor Unite, da? Nu necă avea informații serioase, au și ei, oamenii lor, evident. Și probabil că oamenii lor au ajuns la concluzia că modelele astea două puteau fi folosite în zona aia în care, știi cum e, cuțitul este folosit ca să omoare. Adică nu ca să protejeze, ci ca să distrugă. Atunci, da, ok, pot înțelege intervenția. Adică nu e în controlul nostru și eu doar îmi dau cu părere aici. Dar nu despre asta vreau să spun. Da? Că oricum nu avem control. Adică nu poți să spui... Bine, ei cel puțin, nici dacă într-adevăr ar fi avut informații, nu poți să stai la nivelul ăla să spui că lasă piața să decidă. Hai să vedem ce o să fie. Știi? Cum e vorba aia, cum noi ca oameni ne mai permitem. Adică noi așa de rând, așa, știi? Hai că să vedem ce o să fie. Poate nu e atât de grav. Hai, poate totuși. Adică căutăm să vedem partea bună. Da, suntem noi. De câte ori și tu nu ai căutat să vezi partea bună a lucrurilor, chiar dacă ceva s-a întâmplat, cauți, nu vrei, din motivele tale personale, cauți să nu te uiți la scenariul ăla cel mai negru care ar putea să se întâmple sau nu. E doar o probabilitate. Doar că la nivelul ăsta se pare că Guvernul Statelor Unite a considerat că nu își pot permite un risc. Pot înțelege și lucrul ăsta, da? Când efectiv sunt anumite sisteme, anumite modele de inteligență artificială care pot afecta securitatea unor sisteme critice. Adică, nu știu, imaginează-ți că sunt atâția oameni care au bani digitali zona asta de cripto sau, știi, Bitcoin, ce au ei, și încep ăștia să spargă portofele și așa mai departe, sau să spargă sisteme, bănci, nu știu, dacă vor să-și bată joc și spitale, sparg ei, intră în baze de date pe acolo și schimbă lista de donatori, de nu știu ce, îl urcă pe unul pe primul loc, schimbă ordinea, nu știu, mi-a venit un exemplu acum, adică pot interveni la nivel de infrastructură. Dacă Guvernului Statelor Unite le-a fost frică, clar, le e frică că ar putea fi destabilizați de o forță exterioară,
Da? Poate nu neapărat de acolo, de ai lor, ci din afara lor, știi? Da? Nu mai zic rețele energetice, să fie vreun știi, de la Duduman, supărat pe viață că nimic nu merge și viața asta nu mai are rost și se gândește el să spargă niște rețele energetice și să ne lase așa pe... Știi? Mi-ți aduce aminte Spania când a rămas fără... Nu mai țin minte motivul, nu neapărat că a fost din motivul ăsta, dar imaginează-ți cum să stai în beznă totală vreo câteva zile. Adică chiar e un risc real, adică nu vreau să... Adică eu vreau să mă uit în ambele părți, adică nu te gândi că eu o dau... Pentru că ce urmează să spun e puțin partea cealaltă a tot ce am spus până acum. Știi că adevărul că dacă interzici așa atât de brusc, hai nu brusc nu e chiar brusc, sunt 4 zile totuși. Aici sunt așa puțin într-o coadă de pește, zic, păi, dar oare ăștia înainte să scoată modelele, chiar nu există cineva la nivel de securitate, din serviciile secrete și așa mai departe, habar n-am, nu știu, eu doar acum presupun, deci nu te luat pe mine, e o presupoziție. Că eu m-am și gândit, hai mă, după 4 zile tu, Guvernul Statelor Unite, te-ai gândit tu că stai puțin, că nu e bine? Adică voi înainte nu există cineva, nu aveți voi un departament acolo care înainte de a scoate ceva interzice sau nu, sau lasă pe piață ceva? N-aș crede că e piața chiar atât de liberă pe acolo, pe la voi, pe la americani pe acolo. Dar hai să trecem pe lângă asta. Asta a fost o paranteză în capul meu, nu vorbesc despre asta, da? Mă duc în direcția unde vreau să te duc. Sper că nu m-ai pierdut, vorbesc un pic mai repede, că așa puțin poate precipitat de situația asta, știi? Știi? Și te trezești că oprește brusc, nelimitat, ok, brusc, da, fără niște explicații foarte clare. Am stat și am căutat, nu există, doar că explicația e ceva de genul, sunt riscuri la nivel de securitate națională. Dai seama. Mai vag de atât, mai vrei ceva? Știi? Adică dacă îți permiți să faci lucrurile astea, fără să fii transparent, fără să arăți exact care este pericolul. Pericolul cel mai mare, de fapt, nu este faptul că ei, guvernul, el, de fapt, un guvern, două guvernuri, sau două guverne. Cum? Nu mai contează. Nu facem gramatică. E un el, da? E masculin. Ne gândim la el ca la un bărbat. Dacă bărbatul ăsta, numit guvern, își permite să facă lucrurile astea, da? Nu e periculos ceea ce a făcut, periculos de 1000 de ori mai mult este precedentul. Precedentul este de 1000 de ori mai periculos. S-a creat un precedent, nu știu dacă m-ai urmărit până acum, dacă ai prins ideea. Pentru că dacă azi a oprit ceva de anvergura asta, băi, nu zic că nu au dreptate, că au dreptate, că nu au dreptate. Dar puneți întrebarea, mâine, când se mai întâmplă, nu știu ce se mai întâmplă, cine decide? Și în momentul în care cineva decide, pe ce criterii decide? Sau care e limita la care se oprește decizia lui? Și aici nu vorbesc doar despre inteligență artificială. Chiar se aplică în general. Aici vorbesc despre putere. Dragule, dragul meu, draga mea. Vorbesc despre putere. Ăsta e doar un precedent și nu înseamnă că nu s-a mai întâmplat. N-am vine acum un exemplu din istoria noastră. Dar dacă știi tu unul de astfel de precedente care efectiv a ajuns să pună piciorul pe gâtul națiilor, altor nații, oameni și așa mai departe, sisteme întregi și așa mai departe. Pentru că una e să reglementezi o tehnologie care, ok, s-a considerat că este periculoasă, este, nu știu eu, adică ok, clar e performant. Am căutat și eu, într-adevăr, au scos oamenii ceva super big. Deci una e, da? Una e ca să reglementezi ceva care s-a considerat că nu e momentul, dar alta este să tai la accesul la nivel global doar pentru că tu spui așa că există un risc vag.
Da, e un risc de securitate națională și nu ar trebui ca oricine să aibă acces la un astfel de model de inteligență artificială. Am citat, da? Adică nu arăți clar ce este, ci pur și simplu vag dai un motiv, hai, shut down. Nu trebuie să vă dăm prea multe motive. Și atunci dacă m-ai ascultat și ai fost cu mine până aici, încă mă asculți, măi, întrebarea asta a noastră, a mea și a ta, împreună, care ar trebui să se nască, adică, hai să ne limităm la inteligență, la AI, la inteligența artificială. Vrem o inteligență artificială, dar cine ține mâna pe... Cine ține ațele, mă? Cine ține mâna pe întrerăpătorul? Imaginează că e un bec. Cine îl aprinde și cine îl stinge? Cine are acces? Cine are puterea asta? Companiile? Nu. Clar, Anthropic, puf, a primit un mesaj. Gata. Shut down, o închidem. Guvernele? În momentul de față se pare că a avut o influență. Dar cine are? Că în cazul ăsta știi cum e, că este vorba aia. Poporul are puterea. În cazul ăsta cine? Utilizatorii? Nu știu cât de mult îi pasă la guvernul american, că dacă utilizatorii platformei de inteligență artificială cloud ar pleca, nu știu, 10% zic să oftică, zic, bă, știți ceva, uite, vrem să ne răzbunăm și plecăm. Noi ne închidem abonamentele. Crezi că a schimbat ceva? Nu e ca și cum te strângi 100.000 de oameni în fața guvernului american și spui, dați drumul la Fable și la Mythos 5. Nu cred că e același lucru. Și atunci cine are puterea să facă asta? Adică toate astea la un loc, o combinație între ele. Cine? Cum? Că n-ai cum, ce? Dacă totuși ar fi și ar putea companiile să aibă capacitatea asta de decide, apare problema profitului, știi? Adică dacă între ele mă refer. Adică cine... Mă refer la nivel global acum. Da? Ce lăsăm și ce nu lăsăm să existe. Întotdeauna va apărea profitul. O companie va avea mereu tentația să împingă produsul cât mai departe, nu? Pentru creștere, pentru investitori, pentru să funcționeze pe piață, să se ducă. Nu? Dar dacă lăsăm guvernele să decidă, riscul cel mai mare este de a fi controlați. Deci, într-un cuvânt, control, al doilea cuvânt, lipsă de transparență, ai văzut, un motiv vag, securitate națională. Și apoi nu mai știi care e laie și care e bălaie. Decizii politice luate, așa mascate așa frumos, în decizii de siguranță, în cazul de față, ce am vorbit până acum. Că practic totul a fost îmbrăcat într-o decizie de siguranță națională, adică siguranța cetățenilor. Băi, nu spun, este așa, nu este așa, dar nu despre asta eu vorbesc în video ăsta. Ăsta e doar așa, e un motiv pentru care am fost inspirat și de la care plec, ca să-ți creez un context. Dar nu te uita la asta, dă-le măsa de modele, că nu despre asta vorbesc aici. Nu vorbesc despre AI. Da? Și în continuare stau așa și mă gândesc și revin, ok, cine ar putea să decidă? Ok, utilizatorul, cum îți spuneam, că ce face el? Intre el acolo, se loghează, acceptă, merge mai departe, da? Pentru că, cum spuneam, istoric, cu siguranță s-au mai întâmplat lucruri de genul ăsta. N-am un exemplu, dar te rog pe tine, dă-ți diligențele. Caută acolo pe Sfântul Google. Sau folosește chiar ChatGPT sau orice altă inteligență artificială, că tot te vorbesc despre ea, și caută momente istorice. Dai că s-a făcut caldă mașina aici, mi-a dat drumul la motor. M-am încins! Acum, despre ce vorbesc eu, e un fel de milestone. Încă o bornă în istorie, eu așa o văd. E o bornă în istorie, un milestone, cum se spune așa în termeni ăștia, da? De parcă ar fi obiective. Că nu vorbim practic despre, nu știu, despre cine are cea mai bună inteligență artificială. Ce vreau să spun este așa: cine va ajunge să aibă dreptul să folosească acea inteligență artificială?
Pentru că ăsta e jocul. Că practic jocul de putere aici vine. Cine va putea să folosească? Și aici ajung la un cuvânt cheie. La monopol. Pentru că accesul la forma aia de AI mai avansată poate fi noua formă de putere. Nu o să mai fie doar cine are cel mai mult petrol, poate o să ajungem vremurile alea. Cum e Iranul, cum sunt toate zonele acolo, care te vezi cât de mult ne-a influențat cu conflictul ăsta cu Statele Unite, cu Iranul, cu tot ce a fost. Uite, mă costă mai mult să-mi umplu rezervorul. Alții au văzut oportunități sau ce-au făcut, ce-au doresc, whatever. Ideea, vezi că suntem influențați. E posibil, cine știe cum, pe viitor, se schimbe moneda asta de influență. Știi? Adică nu mai e despre cine are cât mai mult pe petrol sau cine are cea mai mare armată, cine are nu știu de care chipuri, stai că facem război cu Taiwanul, că Taiwan, cum s-o mai pronunța, că ăia au nu știu ce, cum îi spune, resurse naturale și sunt folosite la chipuri și chipurile nu știu ce, la. Cred că o să vină o vreme când efectiv o să fie șmecheria pe cine poate va fi pentru cine are acces la cele mai avansate modele de inteligență artificială. Cine le poate folosi ca să construiască ceva cu ele? Cine se poate apăra de ceea ce este în exterior folosind acele modele? Sau cine le folosește ca să atace? Depinde fiecare ce vrea să facă. Sau cine vrea să învețe mai repede sau să facă niște cercetări, să ajungă la un rezultat mult mai repede decât mulți alții. Și atunci dacă este, hai să te uiți așa din perspectiva asta care tot am prezentat-o până acum, închiderea la Fable și Mythos de la Anthropic, de la Cloud, nu mai pare așa ca o știre tech. Arată așa ca un semnal. Arată, știi cum e? Eu l-am văzut ca un semnal că inteligența artificială a intrat într-adevăr în zona asta de securitate. Că nu mai e văzută ca o unealtă. E infrastructură de putere. Măi, și aici mi-aduc aminte, eu te zic o poveste personală. Business-ul meu principal este o casă de discuri, da? Acum 20 ceva de ani când am început, și eu ca toată lumea, făceam piese, trimiteam la alte case de discuri. Ca să vezi, că aici tot ce vorbesc este vorba și despre monopol. Și trimiteam, de cele mai multe ori nu îmi răspundeau, ori îmi spuneau că nu-i bună, că nu știu ce. Eram așa într-o ghost permanent, nici nu știam ce fac, cum fac, cine mă promovează. Era un soi de respingere, știi? Ca și cum nu eram acceptat la masa celor mari. Și noi decidem doar ce piese vor fi lansate și care piese ajung la radio și așa mai departe. Băi, e aceeași mărie cu altă pălărie. Doar că, anvergura e diferită. Lucrurile astea m-au făcut pe mine acum 20 de ani să zic, bă, știți ceva, ia când fac eu jucăria mea. Și uite că după 20 de ani dețin un pipeline, adică o structură de canale de YouTube de peste 25 de milioane de abonați cu care am generat peste 10 miliarde de vizualizări. Cel puțin 1 miliard de oameni unici care au ascultat muzica de la casa mea de discuri. Dar asta pentru că, da, uite, vezi, și respingerea e bună. Dar vreau să te uiți cât de mult seamănă monopolul, adică eu depindeam de altul. La fel cum și noi am putea să depindem noi, nu eu personal. Mă refer la nivel de stat, la nivel de țară, la nivel de guvern, eu mă refer la nivel de instituții, la nivel de tehnologie, la nivel de lucruri mult mai înalte, da? Și este o parte incomodă pe care ar vrea să o scot în evidență. Poate că guvernul de data asta a intervenit, ok, da? Dar există probabilitatea să nu fie, doar pur și simplu. Zice, bă, stai puțin, că e prea bună unealta asta, de ce să o folosească toată? Este o vorbă, pulimea. Cine știe cum să uită ei la restul lumii? Da? Nu vreau să spun eu. Să speculez și nici nu vreau să folosesc cuvintele altora. Dar nu știi. Adică
Că a făcut bine, că a făcut rău, nu știi. Toate amândouă pot fi valabile în același timp. Pot fi adevărate în același timp. Poate că au avut dreptate că există un pericol, dar în același timp poți să și greșit decizia pe care au luat-o. Poți să identifici un risc real, dar și să creezi un precedent riscant. Pentru că eu asta văd. Monopol, văd un precedent aici, da? Până acum 2. Și de aici derivă, ce ți-am mai spus mai devreme, control, putere. Eu zic așa niște cuvinte cheie. Adică tu poți cumva să zici că protejezi securitatea, dar în același timp să lovești în încredere. Iar inteligența asta artificială în AI, încrederea contează foarte mult. Pentru că dacă oamenii simt că accesul la tehnologie poate dispărea peste noapte, printr-o decizie așa transparentă, opacă, adică nici măcar vagă, prin 2-3 cuvinte, o întrebare care ar putea să ne ajute și se leagă de video de ieri. Uite, când dau seama acum, video cu Facebook, a căzut Facebook. O întrebare care e valabilă și aici și e valabilă și acolo am spus-o. Și întrebarea sună așa. Când eu construiesc, de fapt, pe ce construiesc? Ieri deam exemplu, cred că de pământ mlăștinos, nu știu cum am dat-o. Dar e aceeași treabă, mă. Deci fii atent, vezi? Dacă nu învățăm și nu, măi, puțin să vedem, bă, ce înseamnă asta pentru mine, ce înseamnă asta nu doar pentru mine ca individ, ce înseamnă asta pentru mase mai mari. Că dacă tu o gândești egotic numai pentru tine, normal că nu te interesează. Și ce dacă, știi cum am început la începutul videoului. Ok, și le-a închis, ok, și... Dacă sunt companie și îmi bazez tot ce se întâmplă, procesele. Uite, acum sunt la Romexpo și chiar am ieșit de la o prezentare a unui tip care spunea cum poți să implementezi inteligența artificială în construcții. Deci îți dai seama, din ce în ce în toate domeniile de business, AI-ul va exista. Iar dacă tu îți pui toate procesele pe un model de inteligență artificială undeva și totul s-a întâmplat, iar mâine nu mai există modelul ăla, ce faci? E la fel ca și Facebook-ul. Ai reclame, ai tot ce trebuie, ai toți utilizatorii acolo, ai tot ce faci? Dacă sunt, nu știu, medic, sunt cercetător și folosesc sistemul ăla, așa am bază de date, tot acolo care e complet și, bă, chiar fac o muncă serioasă, iar accesul mi se taie brusc. Ce fac? Și asta la nivel așa mai micro, da, macro. Dacă sunt o țară care nu produce astfel de modele de inteligență artificială și ajung eu ca țară, ca stat, să depind de ele pentru că aparțin altor entități și așa mai departe, ce fac eu ca țară? Cred că asta e lecția, de fapt, principală. Că aici nu vorbesc despre AI că este periculos. Ce am spus și ieri și se leagă ca și informație, nu e că e periculos AI-ul, ci dependența, în cazul de față, pe contextul video ce-l fac aici, dependența de modelele de inteligență artificială făcute de alte țări ar putea fi periculoasă pentru noi ca nație. Adică gândește-o leacă mai big, o leacă așa mai macro. Du-te o leacă mai de sus puțin. Fii un vultur și du-te mai sus și vezi cum vezi toată situația asta. Măi, America e acolo, ok, n-ai treabă, zăbzab peste ocean. Băi, dar tu, Europa, gândește puțin la ce presupune toată lucrul ăsta. Adică nu te gândi la, vai, ce a făcut America, ci eu dacă aș fi Europa, în momentul ăsta, eu care reprezint, eu UE, eu ce sunt eu, nu contează. Mi-aș pune întrebarea, băi, noi ce construim? Noi ce avem și noi? Ce jucării? Și acum, fie-mi iertare ignoranța, poate, deja fac lucrul ăsta. Și eu doar presupun și dau și eu așa,
pietre în apă, să mă bag în seamă, mă plictisesc. Poate deja la nivelul ăsta, deja se lucrează, poate nu sunt publice. Băi, eu întotdeauna am sperat că și românii sunt mai șmecheri decât vor ei să pară. Da? Dar întrebările astea ar fi: ce construim și noi să avem al nostru, să nu depindem întru totul de alții, ce putem noi controla, ce infrastructură putem crea, ca să înțelegem cât de dependenți suntem de sisteme exterioare. Nu știu, părerea mea este că lumea în viitor nu va fi împărțită între oameni bogați și oameni săraci, știi? Cum sunt țările astea, precum, nu știu, îmi vine un exemplu, India. Nu există clasă de mijloc. Sunt foarte bogați și foarte săraci. Dar nu există o clasă de mijloc, cum la noi în România, de exemplu, este o clasă de mijloc destul de bine dezvoltată. Deci lumea care vine în viitor, nu știu când, 5, 10, 15, 20 de ani, nu cred că o să se împartă în lucrurile astea. Ci cred că o să se împartă între cei care au acces sau nu au acces la inteligența artificială avansată. Da? Adică cred că cei săraci de fapt o să fie aia care doar se hrănesc cu promisiunea care putea să aibă acces la un moment dat la inteligența artificială, iar cei bogați deja o folosesc de foarte mult timp. Și același lucru poți să-l pui nu doar AI, și la longevitate. Doar cei bogați poate au acces la niște soluții, să zic așa, pentru longevitate, pentru a-ți prelungi viața frumos, iar ceilalți speră, trăiesc cu speranța. Cu speranța să trăiască mai mult, știi? Da, cum spuneam, încă o dată iar simt să repet, eu nu vorbesc aici despre faptul că s-a închis Fable, Mythos, Litos, Mutos, Macos, Sumiți, cum mai știu ce bani. N-are, nu, dă la o parte. Aia doar a fost un motiv pentru a mă duce pe direcția asta. Ceea ce văd eu este o primă ciocnire așa vizibilă între inovație, tehnologie avansată, cum ar veni. Ok, securitate, că așa au dat-o, dar cel mai mult. Cel mai mult, la fel ca la petrol. Ca să vezi, mă, puțin. Că nu trebuie decât să anticipezi. E la fel ca și cum ar fi cu petrolul. Ce ține de geopolitică și control. Da? Ca și cum cine are petrolul deține și controlul. Ia uite, au și rim împreună. Și acum, ok. Te poți întreba. Băi, a fost bine, n-a fost bine? Nu te ajută. Adică, degeaba îți pui întrebarea asta. A fost bine, n-a fost bine. Cred că o întrebare mult mai valoroasă. Știi că mie îmi place să te las cu multe întrebări, mă. Că dacă tu îți pui întrebarea, tu îți găsești propriul tău răspuns, mă, tu trebuie să te iei după mine. Că nu ești papagal să mă imiți. Am încredere în tine, că ai cap și tu să gândești. Doar că nu știi să spui întrebări. De asta vin tot ce zic și zic și zic întrebări. Și cum spuneam, o întrebare care poate să te ajute este de fapt: cine ar trebui să aibă dreptul să decidă când o tehnologie devine prea avansată, prea puternică pentru lume? Ca să se trezească o leacă capul și zic: băi, stai mă puțin, care e lumea în care trăiesc? Vezi? Cine o să aibă răspunsul la întrebarea asta o să știe și cine decide viitorul AI-ului. Eu încă n-am întrebarea asta, dar cel puțin mă gândesc. Dar când o să ai răspunsul la întrebarea asta, sau cei care o să aibă răspunsul sunt cei care vor depinde, sau de fapt cine va avea dreptul să participe la viitor, să zic așa. Hai că a sunat pompos. 34 de minute. Te pup, te îmbrățișez și nu uita, între eu știu și eu sunt, practica este puntea. Hai, pup!